What's up? This episode was brought to you by this sexy motherfucker. Please enjoy. Hai, salutare! Bună Suntem ziua, aici noroc. cu prietenii mei. Paul s-a dus în pula Nila și pe Paul și pe Duda și acolo. Astăzi facem mare vlog. Până acum nu s-a Yes. întâmplat nimic interesant. Da, nimic Nu interesant. m-am râs ca de obicei. Fă, bă, fă. Țigară, coaie. Mi-a dat țigară. Oh Deci my mie god. vape. Ia vape. Nu pot scoate. Zabala bacanciu. Imediat. Aștept să mă rămân spațiu. Eu filmez până intru la oră. Filmez și la oră să-mi bag. Zabala bacanciu. Mă la campaciu. Nu mi-arată cât am timp filmat. Bă, de nu filmez o jumătate de oră, promit că e jur. Tot timpul filmez să-mi bag. 2 hours later. Hai diriga acolo, care? Ai de listul. Stați, rămâneți spontan. Bună ziua. Plecat ieri de la ultima oră. Încă n-am gătat vlogul. Salut, vlog, Paul aici, Dumnezeul liceului, ca să vă întrebați. De 7 minute filmez. YouTube. Ea o să ne anunțe, eu sper toți. Nu, vedem, nu știu. Da, clar. Intrăm aici pe... Bă, dar tot timpul ăla că vreau să mă joc GeoGuessr. Dar eu vreau să joc. Da, bine, hai, intrăm. Că vreau să... Aici ne jucăm GeoGuessr. Eu când Matei. Da, bă, mă, te-ai deconectat? Merge pe Google. Nu. Ne jucăm aici GeoGuessr cu Geographic. Mai zici ceva? Geographic Channel. Asta cântă. Aici n-aveți mască, poftim. Vrei mască? 2000 years later. Aici, bahoi pe zonă, bă. Dacă v-am găsit atelier, vă aduc contract. Bă, ce faceți, mă? Eu aici mi-am găsit atelier de electronică. Bahoi pe zonă, Michi pe zonă. Dacă vrei basket, trage-mă de bă. Dar au murit Lenuța. A. Jocuială. Care ale, mă? Mă, să nu, nu mă, fică sa lui Ăla? Tadu ăla de deschide metal shop-ul. Deschide? Iahera. De la noi? Nu-i de la, nu știu de unde e de aici. Nu atâta a fost, mai prost la editare, dar ne doare în pula.